Uite, fii la mine. Donează și tu la fata asta care e copilul bolnav, că ai bani. Dă-i rulota ta, donează la fată care e copilul bolnav și o ai de vânzare. Din greșeală, din prostia mea, i-am lăsat-o lui Artur, că poate nu trebuia, dar i-am lăsat-o lui Artur. Bă, tată, du-te la Artur. Ai luat containerii, le-ai băgat de vânzare. Eu am fost la fata acasă. Am ținut un cont de TikTok, că am ajutat-o și eu cu ce am putut. Dacă ești un om cu bunul simț și îl iubești pe Dumnezeu, un container care tu l-ai, donează-l acestei fete. Am înțeles. Uite, are copilul bolnav. Donează containerul la vinde-l și dă-i bani la copila să-l faci bine. Bă, dar de când faci tu legea pe banii mei? Tu îmi faci acum, îmi faci planurile pe banii mei, nu? Tu arată-mă și tu la lume. Faci tu mie planuri. Arată-mă și tu la lume că ești iubit, că faci bine. Tu ești stăpân pe muncă mea. Ce banii tăi, mă, tată? Fă-mă și tu bine la un copil cu dezabilități, la un copil bolnav care e pe patul de munca mea, ce să fac eu cu banii mei? Eu din banii mei poate îmi plătesc angajații, mă. Eu din banii mei poate îmi iau ceva la copii, mă. Tu îmi faci tu mie planurile pe banii mei? Ajută-mă și tu, copil bolnav. Deci tu vezi că nesimțirea ta nu cunoaște limite. Acum, după toate minciunile pe care le spui și pe care le faci, îmi faci și socoteala pe banii mei și îmi spui ce ar trebui să fac eu cu ei. Ai containere! Ai luat containerul lui Artur. Donează un container. Nu vă supărați pe mine, doamnă. Vine un container și ajută și tu un copil cu probleme. Nu știu ce sunteți aici pe live, eu nu v-am băgat pe live. Astăzi vezi când Petrișor, când a vrut justițiarul să intre, știi? Vezi ce înseamnă bun simț și vezi ce înseamnă măgărie. A zis să justițiarul să-l bag pe live. Eu te-am întrebat, Petrișor, vrei să-l băgăm? Eu n-am băgat oameni răi. Eu am băgat o femeie care cere ajutorul la oameni să-și ajute copilul care e în spital, mă! Cine este rău și cine este bun? Păi tu hotărăști tu cine e rău și cine e bun. Eu am băgat un copil cu probleme de sănătate care trebuie ajutat de oameni. Eu n-am băgat youtuberi care voi vă folosiți pe oameni să postați, să faceți bani pe urma lor. Ăla e bun. Ăla e rău, ăla e bun. Eu am băgat un copil cu probleme pe live. Ajută un copil. Dar cine ești tu să hotărăști tu ce trebuie să fac eu cu banii din munciți de mine și cine ești tu să bagi tu pe live oameni și să hotărăști tu cine e rău și cine e bun? Păi eu zic că bun și lăsat de la Dumnezeu e să salvezi un copil după patul de spital. Asta e bine să faci. Salvează un suflet nevinovat. Nu să faceți bani. Când ești atacat. Să vă folosiți de oameni amărâți, să postați, să dublați banii. Domnișoară, vă rog eu frumos să ieșiți după live, că aici e o ceartă. Ești tu, Cătăline, după live și fata rămâne pe live și famești cu ea. Ești tu după live, nu femeia. Te rog frumos, părăsește live. Mă, fata asta, cum o cheamă, că nu știu, mă aud. Te rog frumos, părăsește live-ul și o stau cu fata pe live. Ieșiți după live-ul ăsta, pentru că aici este o ceartă din neam prost. Și nu pică bine, ascultați-mă ce vă spun. Ești tu după live, Cătăline? Ești tu după live și rămâne fata pe live. Eu nu vreau să stai după live. Ești după live și rămâne fata pe live. Ești pe live-ul meu. Ești tu după live, scoate-mă tu după live și rămâne fata pe live. Dar nu vă înțeleg, vă uitați. Ești tu după live. Ajutăm un copil bolnav care este în spital în Spania și vrea să meargă. Ajută un copil, arată-ți valoarea ta către oameni, că tu ești de acord să vizi un container, să donezi banii. Măi îmbârligătorule, măi perversule, măi manipulatorule, tu vezi ce faci? Cine crezi, mă, că pune botul, mă, la prosteala asta a ta? Eu am fost la fata acasă, mă. Mie pe live acum și ia treabă, fata. Am fost la fata acasă, la voce. Poți să spui tu mie ce trebuie să fac eu pe munca mea și pe banii mei, mă. Deci tu când ai văzut, ți-am spus, ai încercat așa, că sunt youtuber. Domnul Cătălin, eu nu spun să mă ajutați, nu vă obligă nimeni. Nu am nicio treabă, eu discut aici cu băiatul ăsta, eu sunt aici într-o ceartă, chiar v-am rugat frumos că nu aveți ce să... În cearta asta n-am să-l înjunțesc. De asta m-am făcut, tu m-ai făcut Petrișoare, m-ai făcut că sunt youtuber, după aia că sunt nu știu cum, că n-ai mai avut ce să mai spui, ai băgat pe cineva pe live și acum îmi spui tu mie ce ar trebui să fac eu cu munca mea. Eu cunosc pe fată înaintea ta, eu ajut copiii cu probleme. Vezi că spun că-ți meriți soarta. Vezi că soarta. Vezi când am spus și mă gândeam că toată lumea spune, du-te bă la poliție că-i caz penal, mă. Și eu zic, bă, mă gândeam așa, eu ajut copiii bolnavi. Pe bulangiul tărește pe la... Uite tu, panorama. Uite ce manipulator. Cu dezabilități care e pe patul de spital. Da, eu ajut copiii cu probleme de sănătate. Băi, nu te mai bagă nimeni în seamă, o să fac tot posibilul să vadă toată lumea ce fel de om ești și ce tactici purcate de manipulare ai. Că până și copilul la 12 ani
mințit și orbit de ceea ce spui tu pe internet, ăla credea ce spunea că ce să spui pe internet? Auzi Dacă ești un om cu valoare, băi, tu n-ai ce căuta, tu ar trebui să fii dat jos. Eu o să fac Dar tot posibilul, femeia asta o să care fac are tot un copil posibilul cu să te probleme, dau ce jos să pe internet, pentru că tu nu ai ce căuta pe internet tot, tu ești paria internetului, tu ești păduchile internetului, cel mai nenorocit, obscur om care poate să aibă loc pe internetul ăsta. Tu ești. ajută tată și tu copilul Tu ăsta. faci rele, tu ești cauza multor belele, multor rele, multor nenorociri. Ești cel mai păgubos. Cel mai păgubos. Auzi tu ce faci? A băgat el aici o fată, uite ce panoramă, mă, de om, mă. De ce mă panoramă? Băi, Că eu ce cunosc să pe faci, fată de mă? 3 Băi. luni de zile, tată. Eu cunosc de 3 luni de zile Deci pe o să fată. mă ocup de tine zilele astea, o să stau de capul tău, pentru că tu poate până acum ai găsit băieți, și nu băieți fraiere, că n-ai întâlnit băieți fraiere. Uite cum a fost, nu dau nume, au fost băieți așa de-a lungul timpului care te-a întâlnit. Dar n-ai dat de niciunul care să știe cu internetul. Lasă-mă internetul. Ai Arată la dat pe oameni internet? ce daună ești tu pentru internetul ăsta. Tu ești o pagubă pentru societatea Păi asta ce să a fac, noastră, mă, care și așa că nu puteți voi să faceți bani? de mama noastră și unul ca tine nu poate să facă decât rău atâta. Păi de ce fac eu rău, mă, că eu am făcut bine la fata asta, mă? Uite, vorbește cu fata. Băi, I-am făcut rău la fată? La mă, că minci în poliție, mă rici pe artă. Bă, vorbește cu fata. E fata aici. Cu ce i-a făcut rău la fată? Altul să-i duc un telefon. Deci vezi câtă îmbărligătură. Vezi câtă îmbărligătură ai putut tu să faci. Bă, cu ce i-am făcut rău la fată? Că dacă îi făcea rău la fată, nu o băga pe TikTok, nu bloca. Deci n-ai mai avut apărare. Tu n-ai mai avut apărare în fața mea și la ce spun eu aici și ai băgat-o pe fată. Adelin chiar n-a ajutat. Ai băgat o fată, ai băgat o fată la O noi. să Doar spun că că măgarul. Chris Family am ajuns aici în Spania ca să pot să Doamne, nu tratez știu cine sunteți, eu copilul. nu Altceva nu pot să spun decât că ei măgarule care ești tu, au reușit să ne ajute. Așa prin cât domnul Adelin a venit chiar și la noi acasă și ne-a ajutat. Deci nu am de ce să mint. Eu am un copil bolnav și eu am frică de Dumnezeu. Nu vă cunosc, nu știu cine sunteți, îmi pare rău. Eu într-o ceartă cu băiatul ăsta îi reproșez acum și asta îți reproșez ție, că cu tine vorbesc, tu ai băgat o fată ca să te aperi. Deci fii atent cât de... Bă, tată, eu. Nu aveai ce să... Eu mă apăr. Când ți-am spus, uite ce spune lumea, de ce nu m-a ajuns tu? Când ți-am spus și nu mai aveai pe ce parte să o dai, mai dacă sunt youtuber, mai dacă am mai dacă nu știu. Cu fată. N-ai Eu mai am avut ajutat ce să cu fată cu ce am putut. Spune fată Ai tu ți-am băgat o fată ajutat. pe live. Băi, deci ca să vezi și tu bărbații, cei mai josnici bărbați în lumea asta, ascultă de la mine, că asta am văzut și eu până la vârsta mea. Ăla care se apără cu o femeie, care bagă femeia în fața lui să se apere, ăla este cel mai... Dar eu nu vreau femeia mea, tată, să apări. E o femeie care are nevoie de susținerea oamenilor, tată. Băi, tu te aperi cu o fată, mă. Băi, nu ți-e rușine, măi, măgarule. Du-te, băi, du-te după... Du-te. De mâine ți-am spus. Ești rău, ești ceva rău pentru societatea umană și n-ai Deci ce să cei mai care cauți. jigniți să știți că luați bloc. Mă, Nu tată, aveți niciun eu vreau să judecat sau ajutăm să- fata, mă. Hai, că nu, ești Nu am de jignit pe scandal. niciunul eu. Eu vreau să... Dar pe mine am băgat Adelin Petrișor, dacă el îmi spune să ies din meci, Nu eu o ești să fată ies din după live. Eu te-am băgat pentru că... El te-a băgat ca să-și ia apărarea, că nu mai avea ce să mai spună. Deci nu mai avea ce să mai spună, dă la vrăjeală. Eu am I-a nevoie, băgat-o uite, el. stau Și pentru ce ajutor întreabă pentru lumea aici? copilașul meu. Întreabă lumea aici ce întrebare fata asta. Adelin Petrișor a băgat-o Stau pe aici live, cu el pe că nu mai live. avea ce să mai spună, nu mai avea De-aia am și argumente. dat accept. Nu că am nevoie de ajutor. Am băgat-o, tată, am băgat-o și te rog frumos, bagă un meci, să ajutăm. Ia uite, îmi dă meci acum. Băi, Da, lăsați-mă dă-i cu meci. meciul, eu nu fac meciuri pe TikTok, mă, cum Păi fac aici, dacă nu vrei să am ajutăm să și fac noi ce meci. copilul ăsta, că avem 4.000 de Nu oameni. există, pe bă, live, eu nu fac oameni. meciuri pe TikTok, eu nu fac așa ceva, cum dau aici, că Nu mi-a faci apărut pe meciuri? ecran să fac meciuri. Dacă eu vreau să Nu, fac nu fac meci- meciuri pe TikTok. Fă tu meci cu cine vrei tu, eu nu fac meciuri pe TikTok. Ce Eu fac vreau cum să am dat ajutăm ce mi apare copilul ăsta meci, care ne vine meci? niște bani. Bă, tată, eu vreau să ajutăm un copil care are probleme de sănătate. Ajută Eu tătuțu, fac ajută meci. dacă când ești într-o discuție cu mine să bagi o fată la înaintare ca să-ți ia apărarea și mai ales o fată care pare că are niște probleme Eu vreau acolo. să ajut Ești acest copil cel mai jos care e din bolnav. om. Și mi-apare mie aici că să fac meci cu voi. Băi, ia gata, că am terminat circul ăsta. Deci ești belea. Am încercat să spun pe toate părțile că ești o panoramă, ești un om de nimic. Închid acest circ pentru că m-ai băgat deja prea mult într-un circ. Eu de mâine ți-am spus, știu ce am de făcut și m-ai convins că dacă în mintea mea credeam că, bă, ce rost are, mă, să stau lasă să-l dau pe la poliție să-i facă de asta. Nu, tătuțu, îți meriți pe deplin. Ajută-mă și tu, copil, bagă și Îți tu meriți pe meci deplin. acolo. Haide, vă închid live-ul, faceți-vă meciuri, ce faceți voi acolo. Eu nu fac așa ceva. Ce mai băgat pe mine cu japca aici în chestia asta, nu este de mine. Îmi pare rău, nu știu, nu cunosc, nu mă bag. Dacă să ajuți Fii copiii, sănătos. dacă să V-am te ajut pupat. pe tine să faci Haide, bani, mă. du-te, dacă bagi o fată la înaintare, e cel mai jos. Te-am pupat. Dacă să te ajut pe tine să faci bani pentru Haide, bucurarul. hai.